spuneți că nu ați mânca o mămăligă cu tocan de oi la ceaun. Eu ora 1 noaptea, da, o mămăligă aș mânca, da, știu bubule pofteai, da, păcat că n-avem mălai și aș mânca o mămăligă, o mămăligă, o mămăligă cu carne ca să mă ungă, o mămăligă, o mămăligă, o mămăligă cu carne ca să mă ungă. Ne punem în cui poftele, da, sunt închise magazinele, da, m-aș duce acum, dar nu pot, da, păcat că n-avem non-stop și aș mânca o mămăligă, o mămăligă, o mămăligă cu carne ca să mă ungă, o mămăligă, o mămăligă, o mămăligă cu carne ca să mă ungă, mă.